Vreau să-i facem un test la foc. Amândouă. Cea aplicată într-un singur strat. Și o luăm. Cea aplicată în 3 straturi. Și să înțelegeți și din ce cauză se întâmplă treaba asta. O spumă aplicată într-un singur strat conține foarte mult aer în interior. Și atunci face ca focul, oxigenul din spumă, face ca focul să fie întreținut. Într-o spumă poliuretanică care e aplicată în 3 straturi, mult mai compactă, și atunci face să se stingă odată ce nu mai are flacără, să se stingă aproximativ instant.